The Forest, ziua 1. Nu ies fără ăsta. Bată-te! Bine, e gata, s-a terminat deci de mult. Și ai făcut tot nimic. Am ajuns la Coca-Cola. Asta și cortul ăsta aici. Am mâncat. Pranul la piciorușe. Ia uitați aici, frumos, să se facă pași de îngrijiți, nu? Da. Nu? Da, da. Vă duceți să ne lăchească acasă. Eu n-am făcut nimic, doar ei fac, ia uitați-vă. Eu stau ca curca în pat. Ne facem antrenament de dimineață, înviorarea. Ba, că ești pe cameră. Acum mergem la lacul ăsta, la Tara, să mergem să mâncăm cu pedalul. De fapt, prima oară mergem să mâncăm, nu? Da. Mâncăm și noi, ca să avem forță și după aia... Ne dăm cu pedalul acum sau facem hike-ul? Bă, cred că ar merge pedalul acum, nu? Da. Hai, ne vedem acolo. Am ajuns la restaurant, iar aici este House of Drina, o căsuță construită de niște tineri care doreau să relaxeze. A fost distrusă și reconstruită de mai multe ori. Reprezintă un fel de simbol național al Serbiei, dar din păcate nu puteam intra în ea, așa că am admirat-o de afară. Bă, așa frumusețe. Să fac și eu capiciu, facem la gaule și mami, să iau cu mâna, așa. Nu, cum era aia? Da, da, te uite, albușul, cum era? Funny face, cum era? Cum era aia, mai ții minte? Cât a fost ăsta? Cu tot cu limonadă 33 de lei, nu? Așa. Ca să vă dați seama cum se mănâncă aici. Cu tot cu bere a fost... Cât ați dat pe limonadă? Bă, cam cât e berea? 200 de lei. Deci berea asta 5 lei, ca să știți. Învățăm pe Markarov termen brain rot. L-am întrebat cine este John Ford. Cine stai că știu. Bă, știam ceva, dar nu mai știu minte. Bă, dacă la tot. Hai, de zi. Pentru asta, nu mai știu. Până acum ai notat la 2. Hai, următoarea atunci. Așa, mai zi una. Bine, atunci... Cine este regele Unemployed din România? Bun asta. Unemployed. Și ce se bea pe calea victoriei? Și ce? Ce se bea pe calea victoriei? Macea se bea pe calea victoriei. Așa. Cine este regele Unemployed? Asta a fost așa, puțin te-am ghidat cu răspuns. Regele Unemployed? Da. Bă, dar și eu la Final Boss, la cu borseta așa mare. Bă, ăsta știe Brero de la vechi, de la de mult. Da. Riz, ce înseamnă riz? Gen... Așa cu fetele. Gata, știu. Ce înseamnă haz? Haz. Huz. Da. N-am auzit în viața mea de asta. Înseamnă un colectiv de fete. Un colectiv de fete. Gen că e ca albinele, așa. Fai și tu una bună. Să fac aia de mogăr. Da, fă față de mogăr, te rog frumos. Pentru un punct în plus la notă. Până acum ești pe la... Deci pe la 4. Hai, 4. Până să ai de trece. Bă, uite-o, știu pe aia așa. Hai, mergi. Gata, ai trecut testul. Da. We'll put it on YouTube. Am zis noi că vrem o banană, că am văzut un meniu, gen era banana split, cum ar veni dacă ți-e înghețată să-ți pui și o banană la ea. Și domnul a zis că nu, că n-are, nu știu ce, ne-a dus mâncarea care e super bună și sandwich-ul ăsta e bun rău de tot. Bă, chiar tot e bun. Trebuie să încerci la cusca, dar sigur e bună și asta. Și ne-a dus, domnule, uite, cât o banană la fiecare. Fratele meu. Bă, prea talent, prea mișto. Așa ceva, dar mă jur de noi, acum ai și piloții după mine luăm ăsta. Dă-i, rupe-te, dă-i, așa, bun.
Că de asta nu-i promovare. Eu am mâncat tot. Și ăștia să chinuie să mănânce, deci a fost porția mare rău. Și vine am mâncat tot, nu că să te rupți de foame sau ceva, dar chiar a fost bun. Nu că trebuie să ne țină masa asta până seara asta și poate și mâine puțin. Nu de asta, mergi. Nu, mai adevărat, chiar e bună și... Da, frate, e bun, mult chef. Ce mai fost? Chiar nu. Dar în ce localitate e asta, mă? Bajna Basta. Am ajuns la Cucaca. Uitați-vă aici, plecăm cu supul. Am zi pedal, dă-o încolo. Supul. Voi ce ziceți? Sup sau pedal? Ăștia și-au legat papucii, doar că noi trebuie să ne luăm ghiozdanul ăsta, că avem cheile de la mașină, o să avem telefonul și niște bericele. Revenim de pe lac. Mai rău caz deschide manual, mă, cheia, nu? Da, în cel mai rău caz rămânem fără mașină, fără cheie. Păi nu, mă, că poate le... Da, bă, nu e, telefonul meu e mai problemă. Ei, ia uitați, ce uleiat sunt. Uite ce dă la văsle. Iată-l. Bă, țineți picioarele pe pedal! Mamă, nu există. Bă, da, vădușca. Dar știți că o să cădem toți în cel mai prost mod de lume. Se vede în stânga. Păi da, bine, hai că vă arăt așa. Bă, îți rup picioarele, ține-le drepte, mâncați ești... Bă, unde să le mai țin? Ia uitați. Vă tai picioarele, am văzut. Bă, nici nu Parcul Național Cucac, sau cum se numește. Mamă, cu jet ski-ul ăla m-aș da și eu, mă jur de nu. Ce jet ski, mă? Barcă, filmează, da. mă, ce jet ski era. Ia filmează jet ski-ul. Nu, filmează, te rog. Păi uite că-l filmez. A, plus camera pe Da. Opa, ce credeam, mă, că scap. Bă, da, uite, mă, cum face și asta. Bă, dar nu pot, îmi vine să vă dărâm. Hai, bine, gata, pa. Bă, Marcăr v-a găsit 2 beri. Tipul ăsta, așa, ia arată-i. Ce bere găsit? Deci, la cazarea la care am fost, erau... Mamă, dar chiar vin valuri acum. Opa! La cazarea la care am fost, erau în frigideri 2 apene deschise, 2 berne deschise și un țoi de țuică. Ce, mă? Un țoi. Dar poate și-o să-i în surbă. Ei ziceau că e berea omului, dar în mod normal când te duci la hotel, Bă, voi ați văzut că a făcut ăsta, a făcut ăla turul casei, ăla numai hotel nu e. Unde credeți că suntem? Am ajuns direct la cazare. Ia vedeți cazare ce avem. Luxul suprem, 177 de lei am dat pentru toți 3. Avea omul haine în dulap, ca să înțelegeți. Bă, în toate cazările și se lasă ceva de băut, de mâncat, snacks-uri, chestii pentru oameni. Și de băut și de asta. Adică, bă, tu când te duci la hotel nu mai trebuie să mai ai nimic de acasă. Tu te duci acolo, mănânci, bei mai și pentru următoarea zi la tine. Da, pe lângă asta, uitați cum e pe aici, cât de frumos e. Lăsați în comentarii. Ce părere aveți? Merităm să mai mergem la cineva acasă? Hai să mergem pe partea asta, până pe Bosnia. Pe partea asta e Serbia și aici e Bosnia. Să vedem dacă reușim. Aici e rechinul, imobiliar. Iară, mă, rechină. Lacul Perucac atinge o adâncime maximă de 60 de metri, înconjoară muntele Tara și formează granița naturală dintre Serbia și Bosnia, pe care, după cum ați aflat din titlu, urmează să o traversăm ilegal, dar nu spuneți la nimeni. Încă o chestie foarte interesantă e că au fost găsite sute de cadavre pe fundul lacului, aruncate acolo în timpul războiului din Bosnia. Bă, acum mai puțin traversăm ilegal aici granița. Ce mă, vrei să zic mai frumos? Mamă, dar ești prea panicat, dar de fapt ești doar obosit. Bă, frate, e cam ilegal, nu? Sau nu e? Voi ce zici? Bă, nici nu știu, dar nu cred că e... Nu cred că avem voie, oricum avem puțin. Dau-te pe Șerban. Bă, lasă în urmă pe Șerban. Ce? Să te lasă în urmă. Mai prindă papuci. Ia uite, bă, ce frumos. Bă, știm ce se vede pe cameră, mă? De fapt, și în viața reală. Hai, revenim când ajungem. Da. Gata, bă, suntem în Bosnia. Suntem chiar în Bosnia. Am făcut Bosnia o mică... Herțegovina. Îți arunc telefonul. Am făcut o mică ilegalitate și am trecut granița. Aici puteți observa o reprezentare grafică foarte avansată în ce privește traversarea graniței. Bă, stai, mă, că eu să cați cu tot cu telefonul. Bă, aici e Bosnia și puțin mai în față e Herțegovina.
puteți vedea vegetația și fauna. Wow, super, super! Hai mă că-mi față e frumos pe bunul te pas. Da, e Serbia. Iete, e estetică. Bă, Marcăr vrea să ca aici în Bosnia și Herțegovina. M-a rugat să nu pun pe YouTube. Bă, uitați-vă ce frumos. Ba, mă, bă, îți dai seama cu ce viu o să mă ca. Băi, mitic pool, ia uite. Ia, că și-a dat șervețele. Bă, nu le mai arăt. Vreo 20, așa. Bă, vezi cuția aia, că nu. Oh, câte alte dască nasoale sunt. Bă, stai că o să se vadă dacă se văd șervețele astea. Chiar nu mai vezi că vine părința de frontieră. Dar mai zlârj! Ce faceți, băieți? He's shitting! He's shitting! Ia mă! Shitter! He's shitting! Ne-a plăcut prea tare să-l facem pe ăsta de râs, așa că următoarele 2 minute cam asta facem, să nu ziceți că nu v-am zis. Arătă-te! Da, bă, tu-l vezi pe ăsta? Nu! Vă împinge mai încolo puțin. Cam, everybody! Dar zi mai tare, chiar să văd. Uite. He's shitting, come! Look everybody, the shitter. The shitter from Bosnia. Bosnia shitter, ia uite. De ce mă, te cași pe țara asta? Să întoarceți în aventură. Da, veniți toți! Să uită să vadă. Bă, a fost un cap sălbatic. Dai avut viu frumos? Stai mă, handicapatule! Căcăciosul! Aoleu, căcăciosul! Stai mă! Căcăcea! Gata, așa îi se dă acum, căcăcios. Bă, știu că era să cazi rău, dar acum eu mă gândesc pe YouTube. Bă, dar uite ce cataroi arunca, bă! Bă, Păi da, asta încă tu, mă, nu vezi? Că tu ți-arunci pământul de sub tine. Căcăciosul din Bosnia. Legenda urbană. Hai că mai te angajează cineva pe tine. Unemployed. Îți faci asigurare de c***at. Titie. Bă, să Prindeți? Nu. Stai. Dar l-a aruncat și bine, oricum. Bă, dă-mă acolo. Bă, e plin de apă. Haide mă, cum a fost experiența? Dă-i o notă. Bă, 7. Bă, nu știu dacă s-o de, dar zis că e de 7. Oficial m-am c***at în Bosnia și Herțegovina. Bă, dar pare schimbat, pare că te-a maturizat puțin experiența asta. M-a maturizat puțin, m-a făcut să conștientizez mai mult despre importanța vieții. Și, nu știu, pur și simplu așa, sentimentele mele parcă au fost distribuite într-un metavers confidențial. Dar eu sunt persoana metafizică. Musca este un element. Da, băi, nu vă căcați în Bosnia că vă prăjește, dar nu mai ieși de capul lui. Bă, hai acum să trecem de la. Bă, frate, bă, au fost 1000 de colțuri de-astea, vrea să treacă după fiecare. Trecem de următorul și mai apare încă unul și vrea să treacă și de ăla și tot așa. Mamă, ia uite. Băieții cu jet ski frumos. Ia uite ce face ăla. Face drift, că-l filmăm. Ce înseamnă să fii YouTuber? Să te c***i în Bosnia și Herțegovina. Haide băi, ne vedem mai încolo. Am obosit și am ajuns aici, la malul celălalt din Serbia, să urcăm barca. Și uite ce mișto oameni ăștia, n-au scări, au decât o de-asta și o plimbă dintr-o parte în alta.
de acolo. Și am vorbit dacă ne lasă și pe noi să o folosim, am zis că ne lasă. Și acum ar cam trebui să mă... Bă, urcăm peste. Bă, stai, nu mai da, oprește, ia asta. Asta. Hai că mă dau jos ca să urcăm asta. Uite mă, am ajuns și noi aici la ultima sută. Bă, stai că ne-am pregătit. Uite mă, am ajuns și noi la ultima sută de... Am ajuns, uitați-vă, de la mașină, am trecut la Cărăuși, nu știu la ce suntem, Salahor. N-am mai putut să vâslim. Am mers oricum vreo 2-3 ore, am vâslit în continuu și acum o luăm perpedes. Am ajuns fix pe mijlocul străzii. Bă, hai că vine mașina, gata, destul, bă, gata, mă, cred. Bă, stai. Vei, stai, nu să m-am simpat, uite-l că m-am simpat. Gata, am plecat de la lac. Am strâns pedelul, l-am băgat în portbagaj și acum următoarea destinație este un viewpoint renumit de aici, de la Parcul Tara. Nu mai știu exact cum se cheamă. Banșca Stana. Banșca Stena. Ia uite mă și până acum nu ți-o să aminte. Păi nu, că am fost acolo. Asta e, bă, asta, mă, bă, numai asta. Hai. Ești tu mai natural, așa mai real puțin. Și vedem și cum e locația și după aia direct în Muntenegru. Am ajuns pe niște drumuri, uitați-vă puțin cum e. Bă, pe unde aici? În față, cred că, nu? Da. Bă, în stânga, nu cred, mă. Da, e în față. Deci am ajuns pe niște drumuri foarte accidentate ca să ajungem. Noi am văzut pe net că erau ceva drumuri mai rele, dar nici chiar așa. Adică... Bă, momentan nu se vede, dar dacă aveți noroc, o să se vadă. Sau năghinion. E asfaltat, dar e asfalt de la rupt rău de tot. Cred că e mai rău decât... Bă, dacă era doar... Da, dacă era urcai, nu cred că urcai. E destul de minat dacă mă întrebi pe mine. Momentan merge, dar a fost mai rău înainte. Deci am greșit drumul, trebuie să ne întoarcem. L-am ratat vreo 18 km, oricum suntem în pustiu, în nimănui. Revenim când ajungem și noi în sfârșit la locul ăla. Dar ia uitați corporatista asta cât de pregătită este de expediție. Ce cinematic aici. Cam așa e drumul. Cam așa e scutul. Da, uitați-vă priveliștea asta. Merită tot. Bă, am greșit drumul, nu știu ce să facem. Markerul ne aduce la un viewpoint care nu există. Asta abia s-a trezit. Făcut cu AI. Da. Și asta este starea actuală. Dezamăgire. Tu ești o dezamăgire. Hai să mâncăm și ceva. O să observați un trend. Putea să ardă țara, putea să n-avem benzină, putea să n-avem unde să dormim, putea să fim pierduți și Arban avea o singură problemă. Bă, haide mă, mâncăm și noi ceva. Haide bă, că n-am mâncat nimic. Asta să fie un trend. Bajna basta. 3, 2, 1 și Bajna basta. 3, 2, 1 și Bajna basta. Cu ocazia asta vreau să vă informez că Bajna Basta o să fie melodia noastră. Dacă sunteți producer sau știți să faceți muzică, ajutați-ne și pe noi să facem melodia asta. Hashtag make it happen. De să știți, Bajna Basta e făcut pe AI, nu există. Bajna basta e un mit pentru e o conspirație, e o conspirație. Bă, dacă nici oamenii de aici nu știu, din n-am întâlnit nici oamenii de aici. Nu, bă, ei știu, dar ei o să explice în limba lor, că și ne-am zis că ăla auzi. Bă, gen pe net zice că e cel mai popular de ăsta viewpoint de aici, că n-ai cum să-l ratezi, că să vii de vreme, că e plin de lume, e foarte multă lume, Mamă, cred că e cea mai mare nu ai țeapă. loc, sunt 2000 de review-uri, nu există, e AI, totul e AI. Dar vezi că se de mișto așa. Da.
Și ăsta e. Ia uite. Să nu crezi. Se vede tare. Și aici. M-am rozat și eu puțin, nu? Mamă, gypsy style. Da, băi, ne vedem la Bajna Basca. Ne vedem la Bajna Basca. Băi, trebuie să vă mulțumiți cu asta. E frumos și aici. Chiar e frumos. Ne-a de la până și oameni pe aici. Nu prea ne-au. Nu prea ne-au lămurit. Uite, încă vorbesc despre... Mamă, dar vezi că aici se vede mișto. Chiar se vede talent. Ia. Chiar e frumos, pe bune, e frumos. Ce mișto e. Bă, după cum scrie și canalul ăsta, ultima 100 de metri, am... Cum 100 de metri să dăm tiribombe. Da, am văzut aici Un târg. o roată, ceva și hai de o să ne dăm și noi, eram pe drum, mergem spre Muntenegru. Avem puțin și trecem granița. Bă, să schimbă planul, ne luăm câine. Rocky. Am zis că ne dăm mai bine în Prater, în Austria, că suntem rupți în șfanț. Că aici să mori, dar nu zici că e târgul de la Pucheni. Bă, da, nu e cine știe ce, adică sunt chestiile alea, mi se părut mișto de sus, dar ar fi doar aia de să te ridică în sus. Și nu e așa extraordinară. Da. Așa că mergem, ne dăm în Prater, că acolo și că ar fi mișto. Facem riz cu fetele. Riz cu moldovence. Rizler, să mai învățați și voi o replică, o vrăjeală, de la marcaromul, de la... Ia zi, mă. Destul de bine. Bă, acum ne gândim dacă să-l ducem la un adăpost, dar a venit Marcanov cu o perspectivă foarte bună și a zis că aici are și el prieteni. Deci mă gândesc că are și el aici, prietenii lui, iubita lui, gagica lui, alea, combinațiile. Și până la urmă, uitați-vă, la part de distracție aici nu mănâncă și el bine. Eu zic că... Da, eu zic că luăm de undeva bine și mie să nu ducem undeva prost, că nu știu dacă ajungem. Bă, cred că Rocky să dăm fiecare zi aici în Ciocan, în bărcuță. Nu știu dacă ajungem acasă cu el. Da, până la urmă are și el aici o viață deja făcută, dar totuși am putea să-l luăm cu noi puțin, nu? Bă, și eu l-aș lua. Bă, l-aș lua, bă, pentru noi l-am luat așa, știi? Ar fi E interesant. foarte drăguț, dar nu și pentru el. Da, așa că mai bine lăsăm aici, unde Tot s-a timpul stabilit. sunt două perspective, trebuie să vă gândiți din punctul de vedere și al vostru și al persoanelor din fața voastră. Și nu doar persoane, orice cuvântătoare, până și plantele. Ma. Da, și cred că are și puțin pui. Da. Ia zi, mă, Rocky. Cum e acolo? Trage are purici. Ce de țigăni. Wow. Nici nu vreau să uit în ochii noștri. Ce înseamnă 10.000 de eli? De 12 Bă, unde am putut, mă, să ajungem să ne punem și noi? Bă, dar nu se vede nimic, bă, prea. Dă-mi. Da, închide blițul. Da, noi acum căutăm elele. Bă, ce? Bă, mâncava și gura voastră, am avut inima cât un purice pe aici, bă, nu mai pot. După ce drumul să mergem până Muntenegru, suntem acum cam la Aici nu. De ce nu? Bă, păi și cum întorc aici? Nu întorci. Dar vezi că aici drum și în dreapta. Da, ai drumul în dreapta. Bă, nu văd în spate. Bă, coborâți unul și puneți lanterna, că să nu mergem pe asta. Eu nu cobor la mine. Dar nu cu telefonul meu, bă. Ia și telefonul, bă, trag frâna de mâna la maxim. Bă, și bag în viteză. Bă, ce Bă, stai, mă! Bă, nu scot siguranța, bă. Nu ți pare că exagerezi puțin? Bă, ba, aia nu mă duc. Și după să dai jos. Bă, stai, mă! Bă, nu dau coaie, dar eu nu ies fără ăsta aici de bună. Bă, să dorm cu el sub pernă. Da, uite, acum și se ia și... Bă, haide, bă, dă-te să dăm, vedem ce face cu mașina asta, că am urcat pe coclauri. Bă, n-aveți idee cum e pe aici. Doamne, băi, întuneric. Bă, dă-i că-ți spun eu, dă-i în spate drept. Dă-i în spate drept. Gata, vă zic. Eu am inima mică. Da, și eu sunt cam milușel. Hai mă că sunt cu ăsta, bă, poate să iasă și o găină, cam ai spreiată, ești prost. Bă, o găină dacă iese. Dă-i. Gata, stop. Stai să mă piși atunci, dar stai că mă piși cu el aici. Bă, don't drink and drive. Își lasă pe mine. Bă, nene. Bă, dă-te! Nu știu ce a fost. Dar m-am pișat și... Ce sunt broaște, ce p***a mea sunt? Auzi, eu sări broasca. Bă, rând cu lacrimi. Bă, eu dorm în mașină, mă, gata, bap. Bă, m-am pișat pe mine aproape, ești prost. Eu nu să fii și primul în Ia mă, ia ține ăsta. Cu ăsta în mână.
Bă, ce facem, mă? Bă, eu dorm în mașină, gata. Ba, e ce faci. Ia stai, mă, să vedem ce-i pe aici, că... Păi, dar unde ai văzut? Bă, dar nu mă fi. Eu am văzut mai pe acolo, așa. Ce, mă? Vedem chestii care se mișcă, ne luăm pe paranoia. Bă, nu, aici, bă, s-a mișcat. Bă, sotul s-a mișcat. Ia, bă, vino că am găsit eu un loc. Ia, vino. Uite ăsta de aici. Ce, de campat? Da, mă, uite fix aici. Da, mă, dar trebuie să mergem mai atent în pădure. Bă, sunteți ratați, vreți să ne sară inima în noi? Vreți să sară inima în noi? Aici. Bă, mai bine sare inima decât să-mi iau amendă. Ești prost că îmi sare inima. Și amendă să ții, mă, ești nebun. Ești nebun? Bă, totuși suntem în oraș. Bă, uite, bă, ce zice, bă, cu cine merg, mă? Auzi și face Marcrovcică. Bă, totuși suntem în oraș. Bă, da, tu mai vezi vreo urmă de electricitate în orașul ăsta? Că nu mai e mai. Bă, eu sunt pregătit, mă, nu știu. Haide, mă, ia, hai. Îl punem aici, mă? Hai să luăm. Hai să-l... Hai să, bă, adevărat, cred că e cel mai bine să luăm așa pe jos. Hai să închidem asta. Și vedem ce mai e pe acolo. Wow. The Forest, ziua 1. Bă, Suntem încă în viață. O să văd cum... Bă, dar tu ești nebun la cap. Uite, bă, ce vrea să dea cu șprela de piper să murim toți aici. Ar fi bine să fie cu piper. Cu ce-o fi, auzi, spray de... aromatice. Spray de urs. Ah. Închide asta și hai să mergem. Păi și nu luăm și noi provizii? Ne culcăm direct, nu? Vedem aici cum e Păi să drumul în vedem față. unde facem, că nu putem să lăsăm așa în mijlocul drumului. Păi să ne mai plimbăm pe drumul ăsta, bă, do. Să-mi bapă. Bă, și mereu se uită unul în spate. Bă, ne-am prins pe filmare. Am urcat pe piatra, a făcut ăsta, a sărit. Bă, mi-am căzut chineții după el. Auzi cum a făcut și că... Ce e acolo? Vă ziceți, mă, să aruncăm voi? Bă, am auzit ceva acolo. Bă, a sărit pe loc într-o secundă, a dat sincronța de la și pe ei. Bă, dar e indicatoare să stăm toți speri cu lanternele pornite? Bă... Nu, hai să oprim. Ok, opresc eu pe a mea. Bă, da, în spate nu se mai uită, mă, nimeni. Bă, eu nu vreau să mă uit în spate. Bine, prostule, pe tine nu se munce prima oară și de rău. Hei, stai în spate. Bă, cameramanul are... Nu moare, nu știi? Stai în spate. Nu, e că nu e Daniel Păi dacă cameraman. vine ursul, lași spray-ul și îi pornim filmare. Bă, îi dau cu toporul, aia e. Și acum se iau pe ăștia, nu, domne, că nu mari de la topor. Voi ce-ați face, mă? Dacă... Da, vorbește. Suntem singuri. Bă, uite, mai sunăm pe aici. Hai, mă, marș. Auzi? Mă, marș. Bă, da... Mama, eu credeam că era un pod. M-am uitat la lanterna asta. Voi vedeți? Mă chinui cu ea. Hai, gata, băieți. Cine stă în față și de ce seamănă cu noi trei combinații așa cu trei capete? Bă, nu mai mi-au luat pe dale. Bă, hai mă, dormim în mașină și aia e. Bă, nu. Bă, sincer, pare cel mai comod, adică și eu aș vrea, dar nu. Mamă, ia stai. Dar nu știu dacă se vede. Bă, sunteți nebun la cap. Du-te mai ce-o fi aproape. ăsta? Du-te mai aproape. Dă, bă, filmează cu camera. Și de unde că sare direct pe mine. Bă, e clar că nu trece nimeni pe aici. Bă, stai, bă, îl dăm jos când băț. No, Bă, marș, stai, mă. Stai. Bă, dar nu pe cameră, că după aia ne fac insensibil. Dați-vă în spate. Mamă, stai. Bă, marș, mă. Iete-l, mă, ce poate să facă. Bă, Uite, tu știi că nu mai trecem pe aici, nu? Da, nu. Hai mă că trecem, dă-i că trecem. Bă, ieși pe aici până data, vă zic. Bă, hai mă în spate. Bă, dacă se pune undeva pe mine, eu gata, s-a terminat, ești nebun? Și ai făcut-o pe Dați-vă în nimic. spate, că ne omor. Acum, bă, acum o să sară la pe jos. Bă, nu mai consuma la mămar, că rog. Bă, am dat un fâț, bă, de la școală de fâț. Ce facem, mă? Îi place? Mă, mie nu prea. Bă, pare că le nebunește puțin. Da. Bă, dar pe cameră se vede un căcat, bă, zici că e zici că sunt niște fetițe de alea, bă, dacă ar fi aici. Da. Bă, ce... Hai, mă, marș. A, bună. Bă, e foarte ușor să apeși pe asta, să știți. De asta cred că are siguranța asta prinsă de el. Bă, da, pizdelor, vă mai mă frică. Băi, Bă, nu mi-a fost frică niciodată. hai marș, că tremurai la piatra aia. Bă, dă-te în Bă, trebuie să schimbi glații, mari, că rog. Bă, ai început să dansezi, ești prost. Ai început să dansezi cearceaful. Bă, s-a făcut țeapă, mă, dacă îl vedeați.
Da, te faci să te simți mai puternic spray-ul ăla. Îți da așa un sentiment de putere. Hai, gata, vlogul revenind, după ce montăm cortul. Gata, am dat drumul la filmare, spune replica pe care mi-ai să o spun eu. Am găsit un loc foarte minunat aici și ne-am gândit să punem cortul. Tu, David, ce trebuie să spui? Bă, eu trebuie să spun... Nu, eu trebuie să spun nimic, vorbește privileștea pentru mine. Și mai mult decât atât, acum am să pun cortul, care ăsta nu că vorbește, țipă. Ia să vedem. Băi, banii vechi șoptesc. Nu țipă. Stai puțin. Bă, mă fac de râs, original. Și că a mai fost cu cortul băiatul ăsta. Explică ce e aici, ce e afară aici. Unde ne ține în lanternă? Este chiar băligar. Băi. Băi, ești nebun. Gata, mă. Treci de el, 3 secunde, cât faci? Mamă, pe ăsta e speedrun. Gata. Băi, și poate mă întorc și eu pe partea ies din cort și cad direct în văgăună aici. E posibil. Așa, drept, nu? Mamă, bă, zici că e fix Da, ce din povești. Bă, și preliminarul ăla se vede prea bine. Da, bă, nu pe furnicile alea totuși. Da. Bă, dar cortul ăsta cam stă cu curul în sus. Bă, păi o să-l prindem. Are niște țepuși în Bă, îmi vreați voi să altele și fac eu asta sau... Hai să punem alea în cort și luăm toți. Eu filmez, bro. Bine, hai să băgăm astea în cort, mâncarea și să nu se pună furnicile pe el. Ca idee, l-am ciocănit puțin și acum facem și noi un bulz de ăsta țărănesc, nu? La mare meserie. Arată-le ce facem bulz. Ia uite. În ibrid și în tigaie. Unii ar spune că gătim ceai cu ouă, dar noi de fapt vom face bulz. Am ajuns în Muntenegru. Haideți să vă arăt cazarea. În dreapta avem orașul Skopje. La fel, cam toate au aceeași denumire. Aici avem dormitorul. Aici, ne scuzați această armă periculoasă. Deci, aici avem dormitorul. Se știe de la bineînțeles că lux și opulență, da? Filmează puțin aici înăuntru. Lux și opulență. Urmează să punem cearșafurile și ce mai e nevoie. Haideți să închidem totuși să dormim doar noi trei în această cazare, nu mai mulți, că nu au plătit. Aici, uitați-vă, doar pentru ambianță acest felinar. Și vă rog frumos, priveliștea orașului Skopje. Deci, ceva superb. Haideți mai departe. Aici trebuia să fie bucătăria. Stai că o mobilăm acum. Nu vă faceți griji. Aici este bucătăria. Vom face în seara asta un bulz românesc în Muntenegru. Și aici e zona de dining. Că știți că e open space, după cum vedeți, cum se practică. Și zona de dining ca să nu mănânci unde gătești. Că miroase, să mănânci și tu ca omul frumos. Pregătiți, cum v-am învățat. Aici bosunflatul, care nu e bosunflat, dar e și el puțin obosit. Bă, mi-e prea foame și ăștia vor să facă prezentare la unde să cacă caprele și unde e băligar. Da, haideți să vă prezint. Hai să vă prezint de Să vă prezint cea mai bună parte. Stați că nu prea văd eu prea bine. Aici, ce se află aici? Puțin bălegar, plin, cu puțin topping de furnicuțe. Așa ne place nouă, atât am vrut sau atât s-a putut. Ce să vă mai spun? Vă las cu view-ul ăsta superb la orașul Skopje. Ne-am pus și noi pregătit. O să vrem să facem o mămăligă la tigaie. E o rețetă din Muntenegru, dacă nu știți, nu e nimic. Doar că acum întrebarea este: mălaiul se pune înainte sau după ce fierbe apa? Părerea mea e că după ce fierbe apa. Adică 3 fete și pentru noi să ne învețe cum să facem o tochitură de asta. Mămăligă. Buz de asta. Bă, să pun puțin să văd cum reacționează. Da. Poate îi place. Hai. Păi ce vezi cu aia? Văd să văd cum reacționează. Mai punem ultima sută de milogi, poate, nu de metri. Mai punem puțin, auzi, să văd cum reacționează. Ați spălat tigaia asta, nu? Pare că... Pare bine.
Mamă, și cred că mâncăm și cu niște furnici de astea așa, frumosea. De unde mă furnici? Sunt pe aici furnici? Bă, ăsta e zahăr sau sare? Zahăr. Mamă, dar e cotropsit. Bă, nu punem atâta. Mă întreg cu gluma, nu? Mai pune-mă mălai de ăla. Bă, trebuie să fiarbă, mă. Nu vezi că nu a făcut nimic ăla? Asta? Mai pun? Mai pune, să mâncăm sare cum Bă, oare ulei, mă? Oare nu trebuia pus și ulei? Ba da. Logic că trebuia și oloi. Bă, gata, mă. Bă, nu mai mă, gata, nu mai pun, gata. Hai, pune mălai. Hai mă, punem bărtă-ți Bine, mă, Doamne, Bă, ți-e prea eu- frică de mălai, eu zici că faci experiment de la chimie. Ziceți voi stop, da? Mai pune. Au și zice omul, am pus puțin să văd cum reacționează. Am pus 3 babe de mălai. Stop, că zici că e ciorbă. Aia mă, că mai frumos așa. Ziceți voi, da? Bă, dar cui? Bă, eu să zic că nu o să zic. Că pozator, eu nu o să zic. Bă, mă apelează cineva, oare o fi orange-ul? Acum am nimerit. Doar îmi ia 1000 de euro pe oră. Și că sună, frate, n-ai nicio problemă. Hai mă, că începe să facă ceva. Potroace. Bă, trebuia să Ipota poate mânca. Mamă, o să vedeți și o să vă boscorodească ea în comentarii. Abia aștept. Deci tu ce ai spus că știi să gătești? Și ne-ai lăsat așa. Bă, v-am zis de la început că nu știu să gătesc mămăligă. Și Bă, David puteai a să zis că înveți. știe mămăligă. Bă, Puteai i-am să zis că înveți pui înainte să apa plecăm. și mălaiul și aia e, nu? Și știți la ce oră voiam eu să mănânc? Pe la 9 voiam să mănânc. Știți cât e ceasul? E 4. Am mâncat alune. Bă, mai mergem o oră, 2 ore, până și gătim. Am mâncat alune și cred că nu mai alune o să mă cac. Bă, dar oare așa mănâncă măiat în pușcărie? Justiția a lovit bine și astăzi. De gătit. Hai mă, Davide, bă. Bă, Hai mă, Davide. Hai mă, bă, am stat Davide, așa pe mă. filmarea asta ca să nu te înjur. Din. Mor. Revenim cu rezultatul. Am făcut un fresh. Bă, gata, bă. Gata? Că mi-e foame. Hai mai dă-i o dată, dacă tot. Gata, mă, s-a întors. Mă, Bă, s-a întors. Gata că-ți bagi joc de mâncare. bă, bune, alții n-au ce mânca. Nu e Și așa? noi avem? Bă, tocmai de-aia ar trebui să ne înțelegi. E bine, mă, e bine. Bă, nu să moară de vedeți foame. la asta, o las mai aici, să nu vă ardeți picioarele. Dacă. Bă, la asta mă refer, trebuie să afidit. Bă, și vrei să fac aia cu avionul? Bă, o țin eu așa. Dacă nu faci. Nu știu. Bă, e bună rom. Da, e prea bun. Ia, poftă bună. Gata, și cortul stăm aici. Am mâncat. Prea am la piciorușe. Este, mă. Dă-ți lumina. Da, bă, aș vrea voi să duceți viața ca a noastră. Cred că. Ce cum stă ăla cu gâtul. Eu n-am loc. Ce să-ți fac, mă, cine te-a pus să fii așa? Dar doar pune-te puțin pe diagonală. Bă, cine m-a pus să am 2 metri? Da, da, da. Hai, gata, noapte bună. Hai, noapte bună, pe bune. Hai, stic și lumina asta. Eu am zis și eu rugăciune înainte să mă culc. Zi, frate. Hai, noapte bună, bă. Noapte bună. Noua modă. În loc să-ți faci un duș, stai cu șervețelul pe tine. Bine! Hai, ca cu 5 minute Bine! nu mai era așa și Dar abia aștept cu voi în mașină să mirosiți a hândel. Bine! Ia-mi bagă nasul aici. Bagă nasul aici. Ia. Gata, am strâns noi toate astea, acum ne îndreptăm spre Podgorița. Sau în altă, unde mergem? În Podgorița. Și vrem să vedem pe aici drumul, că e frumos rău de tot în Muntenegru. Noi am mers o porțiune între Serbia și Muntenegru, am mers-o pe noapte, că așa s-a nimerit, ne-am decalat puțin. Și acum... Sper că n-a suprit ceva ăla.
puțin ca să audă pe filmare. Mor de cald! Gata, îl părim. Hai. Ne vedem la următoarea chestie. Ne ia zi, Marcarov, ce înseamnă maxim? Dacă faci Instagram maxim, la ce mă refer? Adică maxim. Qatar Lake e super mișto pe aici. Aolo, șoferul, scuze. Bă, e foarte, foarte mișto. Deci că ești undeva, nu știu, într-o savană, ceva. Și da, trebuie să campăm aici. Problema e că este cam interzis să parchezi în... să campezi în ăsta parc național. Noi nu o să campăm în parc național. Da. Mergem puțin mai încolo. Da, mergem mai încolo și ne punem cortul, dar doar să vedem așa cum s-ar vedea pe acolo. Așa, ca idee. Cum ar fi să campăm? Da, e o simulare, adică e cu ei, oricum. E generat cu ea. Da, ca ăla. Bajuna basta. Basta. Da, mă, e foarte frumos pe aici. Acum am început și noi să zâmbim, până acum am fost cam supărați. Am fost dezamăgiți de Podgorica. Podgorița. Mamă, mi-au cancel, gata. Săranul, nu știe să zică. Da, ne vedem acolo, nu știu ce ne rezervă viitorul, chiar n-am nicio idee. Unde am parcat? Stai mă că mai asta cu ușa. Am parcat pe Qatar Lake. Nu, noi am parcat chiar aici la un hotel. Ce credeți, suntem cazați aici? Ziceți voi în comentarii. Sau ne-am pus ca românii aici și sperăm să nu ne răstoarne ăștia mașina și să nu facă cu cheia. 2 seconds later. Hei, ce credeți? Chiar ne-au dat afară de la locul de parcare. Schema România n-a mers, din păcate. Asta este, căutăm alt loc cu japca. România triumfă din nou. Și am găsit un loc chiar mai frumos decât acolo la hotel. Bă, nene, ce e aici? Ești nebun? Da. Sincer să fiu, pare un loc bun să-ți ridici câteva hoteluri, niște restaurante, niște mini-marketuri pe aici, merge. Merge de Nibiru. El se repăpice. Bă, nu. Și el vrea la restaurant să mănânce. Fac protest. N-are mă nimic. N-are nimic. Bă, de-alea umedeai, mă? 24 de grade. De-alea umedeai? Da, chiar. Da. Nu dați bă pe 19 grade. Bă, trebuie să ne obișnuim cu clima. S-a obișnuit papucii cu clima. Haide mă că nu se uită nimeni la fel. De cu vlog. Da. Eu uite, vreau să mănânc. Ce mâncăm aici? Ce mâncăm? Niște țipar prăjit cu rice plum, nu știu ce e rice plum. Poate ne explică marca, dar nici el nu știe, nu? Deci este negrada de pe asta. Foarte tare. Pune mâna că e jegos rău și vă mănânc aia. Da, băi, glumesc. Hai să avem poftă, nu? Nu? Haide să vedem. Taste test calamar. Am luat direct țipar. Ce calamar mă țipar? Ia mă să iau și eu, Dar mi-e cam frică de el, nu știu cum să zic. da, iete, păi și pe ăsta. Băi, eu simt o sos așa. Are gust de pește, gen, doar de pește. Se pare ceva, poate, Bă, un pește mai gras așa, parcă. Da, E un pește mai gras? Ce fețe aveți? Zici că e păstrăv. Cam așa. Dacă ar fi să-i dau asemenea reclamă. țiparul ne-a cam tras țeapă. Da. Cred că O a venit notă păstrăv în locul de la 1 la 149. Stai să mă gândesc puțin. Să tot fie vreo 0,5. Da, 149. Nu, mai e să... 50, așa. 50, Sincer vorbind, da, e de un 6-7. Mai jos, 5. Gen n-are nimic special, e niște orez cu roșii cu niște pește păstrăv. Oh, la po. Băi, deci s-a schimbat treaba, la mine a mai crescut cu un punct și jumătate. Locație. Bă, chiar e mai bun, după ce te obișnuiești cu el, e mai bun decât un păstrăv sau așa ceva. Merită încercat, chiar ne-a plăcut. Bă, și având în vedere că în acest lac se găsesc foarte mulți sipari, Da, să încercăm și noi experiența asta, să vedem cum e unul.
Da, e ca un pește oarecare, părerea mea, de puțin mai bun, că na, poate fi și elementul ăla că e Da, exotic. 100% și asta. Da. Că dacă zicea că spune orice alt pește, Eu chiar credeam că orice pește. da. Da, pe lângă asta a fost bun, prețul vă dați seama că nu merită. Da, și porția cam mică, adică 500 de grame la 2 persoane e cam puțin, dacă pentru pofta noastră și pentru că de foame ne e astăzi. Pentru că de foame să ne fie mereu în aceste vloguri. Da. Dar avem zacusca acasă. Aia mai pe seară sau de dimineață. Și pe lângă asta ne-am luat și o cazare la vreo 15 minute de aici. Bă, uite ce furnici. Bă, dar iar să vă mici, mă, dar... Bă, sunt mari, nu, gen ilegal, nu se poate. Dar cum să ia și ceva pe terasă? Bă, n-ai mă cum să controlezi asta, dar sunt foarte mari. Bă, cred că n-am fost în viața mea. Ia mă, ia una în mână. Ei, o iau. Dar nu știu cum să le arăt gen cât de mare e. Mă, că se vede că e mare. Ignorați degetele astea, vă rog frumos. Ah, să urcă pe picior, mă.